Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin cu energia pentru zilele ce urmează, alături de voi astăzi, pentru weekend sau pentru acea perioadă în care accesați voi această emisiune. Luați, vă rog, de aici informațiile care rezonează cu voi. Ce nu, lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc pentru că sunteți alături, pentru că vizionați aceste emisiuni și pentru că sunteți minunați. Echilibru, direcție, creștere și etapele vieții. Vom intra? Nu vom intra, de fapt. Suntem deja într-o altă etapă. Într-o etapă pe care important sau indicat ar fi să o conștientizăm pentru a ne fi bine în relațiile noastre, în casa noastră. Pentru că dacă nu suntem atenți, nu știm ce fel de case vom avea, nu știm cum vom interacționa unii cu ceilalți la nivel de cuplu, la nivel de căsnicie, la nivel de relație amoroasă. De aceea vă spun toate aceste lucruri, pentru că vor influența și cel mai mic detaliu din viața noastră. Nu știm ce vom mânca, nu știm cum vom gândi, nu știm ce vom învăța. Întoarcerea la rădăcini este o perioadă prin care putem să ne folosim de energia lui Pluton din Vărsător să ne reamintim. Putem privi aceste aspecte sub următoarea formă. Vărsătorul este guvernat de Uranus, care înseamnă, pe de o parte, revoluție, sclipire, atipie, non-conformism, dar este guvernat în astrologia tradițională și de Saturn, care înseamnă tradiție, înseamnă lumea veche, înseamnă ceea ce știai tu cândva sau originea ta, timpul, cum a trecut timpul peste tine, nivelul tău de maturitate. Ești conștient de faptul că toți pentru unul și unul pentru toți rezolvăm lucrurile mai ușor decât individual. Pluton în Vărsător vorbește despre colectiv, mase mari de oameni și despre egalitate, fraternitate, unitate, simplitate. Să facem lucrurile să fie simple pentru noi, să fim echilibrați și concentrați pe lucrurile mărunte, pentru că lucrurile mărunte construiesc întregul. Fiecare piesă face parte dintr-un puzzle mai mare pe care noi nu-l vedem, pentru că avem doar piesa noastră, viața noastră. Să ai grijă de corpul tău. Corpul tău este templul, este avatarul, este biotehnologia, este ceea ce te ajută pe tine aici în planul fizic să parcurgi jocul, viața. Exerciții, meditație și masaj. Drenaj limfatic, masează corpul, mișcă corpul. Iar aici energia ne spune în felul următor, că există mișcare, ar trebui să ai această capacitate de a mișca lucrurile sau că lucrurile se pot mișca în direcția preferată, dorită de tine, dar simplu, prin simplitate, nu complica ceea ce te apasă acum. Privește totul cu simplitate. Uranus în Taur ne-a arătat, practic, simplitatea și ne-a prevenit cum se poate transforma totul. Iar acum când intră în Gemeni, va revoluționa ideologia personală, convingerile noastre. Avem 8 de bâte, comunicare, acțiune, demersuri importante, asul de bâte, nevoia de a acționa individual, dar și ca o echipă, 9 de cupe, către ceea ce ne dorim sau către ceea ce îți dorești, 10 de cupe pentru a putea reuși. La nivel personal, în relații, o perioadă, un weekend activ, un weekend în care comunici, un weekend în care te vezi cu oamenii, un weekend în care poate să faci planuri, poate prinzi încredere, un weekend în care îți dorești să faci niște lucruri și reușești. Îți duci planurile la bun sfârșit. Ai o idee pe care o poți pune în practică. Cineva își dorește să se vadă cu tine, îți dorești să te vezi cu cineva, să vorbești cu cineva și se poate. Dacă nu la nivel fizic, la nivel energetic, deși aici, dacă mă uit la această carte cu întoarcerea la origini, aș scrie un bilețel, aș scrie o scrisoare. Putem să ne folosim de tehnologie, sigur că da, dar aș scrie o scrisoare și dacă nu poți comunica cu cineva anume, tu scrie-o și păstrează-o, pentru că emiți în câmpul de energie ceea ce ai vrut să transmiți acolo și s-ar putea să fii surprins ca omul la care te-ai gândit
această persoană să revină către tine dintr-o dată neașteptat cu un mesaj și să te întrebi cum a fost posibil totul. Este posibil pentru că lumea din care facem parte este foarte complexă și vom învăța cât de complexă este din ce în ce mai mult. Pe zona de plan financiar aici, la nivel de plan fizic, este un weekend, o perioadă cu distracție. Un weekend în care te bucuri de lucrurile mici, ori faci cumpărături pentru casă, ori te răsfeți. Atenție la lux, la opulență, la investițiile tale pentru a nu risipi bugetul. Mai degrabă m-aș ține de un plan stabilit pentru a mă asigura că lucrurile nu-mi scapă de sub control. Poate fi vorba despre niște întâlniri, despre niște idei care îți vin pentru traiectoria ta profesională de acum înainte. Poate fi un eveniment plăcut la care participi, poate fi o ieșire în oraș sau poate fi un weekend în care ai grijă de tine, pentru că viața ta începe cu tine. Dacă tu nu ești bine, nimic în jurul tău nu poate fi mai bine decât tine. 2 de monede. Un weekend de analiză. Un weekend în care știi ce vrei sau te gândești cum să fac și ajungi la concluzia optimă, potrivită pentru tine și pentru nivelul tău de conștiință din acest moment. O persoană care analizează, care se gândește cum să facă, ce să facă, o persoană care poate se gândește dacă să îți scrie sau nu. Potențialul pe care eu l-am descărcat aici este acela de a sta de vorbă, de reuniune, de uniune, de discuție față în față. Uite, și toate aceste lucruri se pot întâmpla foarte repede. Avem din nou asul de bâte care confirmă asul de bâte. Să acționezi sau să nu acționezi, să merg sau să nu merg. Mergi, acționează. Echilibrat, simplu, nu complica lucrurile. Înalta preoteasă, pentru că vorbeam despre ea. Răspunsul este în tine. Ai vreo întrebare, ai vreo apăsare, întreabă-te pe tine și vei ști, vei vedea un semn, vei simți, ai încredere în ceea ce simți. Cine știe în viitor ce se va întâmpla cu simțurile noastre? Eu zic să ajungem să ne cunoaștem pe noi înșine îndeajuns de bine încât să facem față neprevăzutului. O persoană foarte misterioasă. Poate fi vorba aici despre următoarea dinamică, despre următorul context. Cineva este interesat, este curios să vadă ce faci, pentru că în jurul tău este foarte mult mister, ai fost învăluit de foarte mult mister sau cu această persoană nu ai mai vorbit de foarte mult timp și te poți întâlni din întâmplare față în față neașteptat. Pentru că era cumva aliniat energetic să se întâmple așa. Ai o alternativă. Te poți și odihni. Luna. Mister, foarte mult mister. Poți afla niște informații utile, foarte importante, de maximă importanță, aș putea spune, pentru tine, care să te surprindă, dar plăcut faetonul, care să te ajute să avansezi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre a te asigura înainte de a pleca la drum. Asigură-te că acolo unde mergi ai totul la dispoziție sau lucrurile sunt așa cum ți-ai imaginat tu. Nebunul. Mai este aici ceva foarte interesant. Se poate repeta o istorie. Un gând pe care l-ai avut, un gând despre care știi doar tu, o dorință personală pe care o știi doar tu. Se poate îndeplini. Pe de altă parte, energia aici îți recomandă în această perioadă de analiză să nu ceri sfatul, să ții pentru tine planurile pe care le ai, să le analizezi singur, pentru că vei ști ce ți se potrivește. Poate fi vorba despre o șansă nouă, despre faptul că cineva rupe tăcerea. Îndrăznește, prinde curaj să facă ceva, să acționeze în ceea ce te privește. Sau poate tu, dacă vrei să afli ceva, rupe tăcerea, acționează, spre exemplu, dacă te avantajează sau dacă tu consideri că e bine. Mi-a apărut un spânzurat întors, oricum ar fi, și întors, și în poziție normală. Spânzuratul vine cu o perspectivă foarte amplă asupra lucrurilor.
Asta înseamnă alternative, asta înseamnă luminare, asta înseamnă faptul că poți descoperi ceva, că se deblochează o situație, că îți vin idei, că acum ai alternative. Este vorba și despre încredere, dar este vorba și despre a găsi o soluție, a fi maleabil, a fi flexibil, a te adapta. În tot ceea ce vrei să faci, adaptabilitatea, flexibilitatea vor fi baza succesului tău. Vrăbile, libertate, oportunitate și comunicare. Ai libertatea unei alegeri foarte importante. Apare o șansă și vei avea o alegere importantă de făcut. În funcție de ceea ce alegi, poți merge pe acest potențial extraordinar de bun de viață, de manifestare, posibilitatea să îți îndeplinești o dorință. 10 de cupe este împlinirea sufletului, este emoție pură, iubire pură. 9 de cupe este etapa în care știi cu certitudine că ce este al tău este pus deoparte, că ceea ce meriți primești. Pot fi drumuri care se pot anula din motive obiective, dar este mai bine așa pentru că trebuie de fapt să ajungi în altă parte, pentru că locul tău este de fapt în altă parte. Dacă cineva te respinge, ia lucrurile simplu și gândește, spre exemplu, că totul are un sens, pentru că există altcineva mai potrivit pentru tine, în altă parte, și abia așteaptă acel potențial și acea persoană să vă întâlniți. Și tu și această persoană. Este o vibrație a nerăbdării aici, iar energia ne recomandă să acționăm, dar nu imprudent, să nu riscăm. Acționăm calculat, un risc calculat, să spunem așa. Să vedem ce ne spun și talismanele. Aș vrea sau vreau să cred că pot să găsesc în această perioadă un pic de timp să filmez Zodii, o versiune mai scurtă. Nu promit, pentru că nu depinde de mine în această perioadă. Nu am putut controla situația. Știu că vă doriți, am văzut în mesaje că vă doriți, însă nu mi-este nici mie ușor să gestionez anumite lucruri care nu depind de mine. În cazul în care găsesc timp, le veți vedea publicate, pentru că îmi este drag să vin aici. Vreau să ofer ceea ce știu, vreau să fac anumite lucruri. Vă rog tare mult să fiți răbdători și înțelegători. Zodiile acestea sunt practic orele ceasornicului. Zodiacul este un ceas cosmic care se învârte. Dar în acest moment colectivul, să spunem că primează, în sensul că eu singură nu pot schimba lumea întreagă. Tu singur nu poți schimba lumea întreagă, ci doar noi împreună. Avem atât de multă chimie împreună. Vedeți, asul de bâte vine cu scânteie, cu pasiune, cu voință, determinare, cu erotism, cu magnetism, chimie. Te apropii de ceva extraordinar de bun. Te apropii de ceea ce îți dorești. Anxietatea te poate încurca. Iar aici acest talisman spune: nu te lăsa afectat de lucrurile care nu depind de tine. Fă ce poți tu. Nu fii anxios dacă cineva nu poate să facă ceva anume pentru o situație care nu te privește. Pe de altă parte, nu-ți lăsa fericirea afectată de lucruri mărunte. Privește imaginea de ansamblu. Uite, o rezonanță perfectă între tine și ceea ce îți dorești, între tine și cineva anume. Este ca și când atât programul tău se eliberează, cât și programul acestei persoane și vă întâlniți vibrațional în aceeași dorință, în gând, în simțire. Pentru unii dintre voi este un weekend în care planificați lucruri concrete. O evoluție. Ceva de bun augur, o schimbare, un început fantastic care te duce la împlinire, care te vindecă.
are legătură cu ADN-ul tău, informația ancestrală, informația cosmică pe care o poți accesa, Chintă royală și Saturn, supunere totală, cenzură sau libertate de exprimare sau eliberare, eliberarea conștiințelor noastre, trezirea în conștiință sau mergem după planul ceasului cosmic deja făcut. Ai o mână câștigătoare, ai un câștig, ai un bonus, ai un premiu, ceva câștigi. Coloana vertebrală și cheia, înălțarea, conștientizarea, luminarea, trezirea. Pentru alții dintre voi este o oportunitate de a te elibera de o povară, de a nu fi singur. Un ajutor pe care îl poți primi. Calmul și vibrația înaltă ne va ajuta în aceste zile, în această perioadă, să ne clădim viitorul, dar un viitor pe vibrație înaltă. Să reparăm ceea ce nu funcționează. Și viitorul, să știți că pentru noi toți la oaltă, dar și pentru fiecare dintre noi, sună bine. Sună bine. Ideea este ce facem noi în fiecare zi pentru a deveni un maestru al vieții noastre, pentru a deveni un maestru energetic, pentru a putea atinge acest potențial. Pentru alții dintre voi este cineva care are intenții bune în ceea ce vă privește, planifică o întâlnire, o vizită, o declarație, un eveniment frumos, plăcut, o surpriză, o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi. Și pentru alții dintre voi este o vindecare, un progres al corpului vostru la nivel de sănătate, o recuperare. Eu vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o perioadă liniștită, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!